Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să continuăm seria cu mine și David fără autoșat. Doar că partea a doua, doar că o să continuăm și o să continuăm doar că pe server club. Așa că vă să apăsați pe butonașul de like și haideți la meci. Deci vreau să setez studio din nou. N-am grepperul, așa că vreau arena. Dar tu vei construction. Am lag. Eu am ales construction. Asta socialele mele. Să nu râdeți de mine. Am lag. Ai lag, dacă ești din nou pe joc ca seria trecută, mori. Nu mai fac nicio serie. Ai lag. Hai bine, pa. Porcului, haide. Deci, din păcate, David a avut ăștia pe joc. Așa că acum începem de la început. Sau construction. Dacă mai ai lag, opresc filmarea. Construction se scrie. Construction. Așa scrie. Asta să-mi iau sniper, daggers, fis și grenade, pentru că vreau să mă uit pe Macara. Deci, eu mă uit pe Macara, David. Dacă să mă las să mă duc. Bă, tu mă uiți pe Macara. Olea! Bă, ăsta încă mai ciud decât mine. Dacă nu pot să iau de Mi-a dat noscop. A zis că n-avem voie noscop. Opreți filmarea. Ce mă? Că n-avem voie noscop. Ce vrei să-ți fac eu acum dacă ai zis tu? Tu ești șeful, tu ai 8 ani. Da, David, te rog să nu-mi dai. Dacă îmi dai, te omor. Păi. Stai, Macara. Seven. Bine, eu sunt dictatorul de ești bășina porcu. Te aștept să ieși tu că te omor. Dacă vii jos. Hai, vină jos. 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 Te omor. Bășina porcului, unde ești? Aici. Că ține în cap, unde să fie? Ține în cap, te-am mâncat. Ce doare cap. Suntem găține, dar nu mai văzut. Suntem vizibil. Jocul ăsta. Dar nu pot să schimb filmarea eu. Unde ești, bă? Tu ești pe Macara? Da, sunt pe Macara. Tu cum ești? Nu. Ești lângă mine. Bagă sniper în challenge-ul. Să știu. Stai, bă, că trebuie să-i car, cu. Ce mă întâlnesc? M-am panicat. David, ți-am zis că oprești challenge-ul dacă mai dai așa. M-am panicat și am dat noscop. Uite pe ăsta cum era. Dau ce noscop. Să dați în comentarii dacă e amuzant. Ziceți dacă v-a plăcut rândul aia. Unde e, bă? E bă, cine tu? Ce bă, bășina porcului? Dar mi-a dat 150, tu mai aveai 50 verde. Bă, îți doar scopul.
Ce născop. Nu, fac născopul. Mi-am un gând. Un gând și se termină znițării. S-a terminat. Bă. Bă, te-am dat născopul. Bă, unde a plecat? Am picat de pe hartă. Oh, de Doamne, ferește. Mă uite ce e la noi. Cine, bă? Să uit, pe mine mă urmăște cineva acum. Ți-am dat 17 cu grenada, ce părere ai? Da, nu știi să joci, hai să vezi că ți-am luat 5 la 1-0. Ce are mă, bro? Eu mă bag la 2 pe 2, am uitat să ia la 2 pe 2. Hai la strig, mai lis, bro. Hai, cine face cel mai mult free câștigă. Vrea tot construction, tot construction. Graveyard. Action! Așa fac unii. Așa fac unii. Eu mi-au un spray. Mi-au și maul. Maul e pay to win. Eu mi-am luat troll-ul. Lași tu, bă, tu ai de bocata ori. Bă. Să cheamă, nu înainte de... Vrei să scoateți? Să scrieți în comentarii dacă vreți să scoatem piesa Da, chiar, am uitat. Nu, Fabi, doamne, nu te cheamă Fabi. Fabi, ai prieten. Fabi. Mă fac de mine. Bă, nu mai dă cu maul. Eu joc pe... Bă, Sandra, hai dat tot caul ca să nu mai... Să te intri în caul tău. Faca! Pune Andrei! Am intrat terminalul copii. Mai meu, noscop, 50-50. Noscop, jucam noscop. Cine dă primul noscopul câștigă. Nu câștigă nimic. Ce câștigă un terminat? Eu dau primul. David, Ăsta o să fie ultimul meci, ca să știți de acum. De ce, bă, că avem 8 minute la videoclip? Vrem să mai am timp. Bine, pa. Ne vedem mâine. Da, bă, că încă mai am. Ia da cu Andrei. Bă, dar nu mai am gloanțe la maul. La sniper. Ți-am zis de acasă. Unde ești, mă? Pe fântână. Pe fântână arteziană au venit vreo 3 pisici și zic, Doamne, ajută că moare. Bă. Dar n-ai voie cu teche. Dar nu e corect, că eu atunci aveam, când eram la, atunci eu nu mai aveam gloanțe la sniper și nu era corect, că tu m-ai urmărit. Și de băiat, ai încărcat regulile de la joc. Și de aia la regulă. Deci, îmi pare rău. Deci, astăzi suntem în ziua de 29. 29, scuze că nu am uitat. 29
Astăzi suntem în ziua 29/4/2026. Da? Păi astăzi, după videoclipul ăsta, vreau să mai fac un videoclip cu mitului din Rivals. Bună! Bună, domnișoară! Înainte să mor. Trebuie să-i zici lui mama că iubești și să-i zici lui tatăl meu că iubesc înainte să mor. Înainte să mor, te rog eu să-i zici lui mama că iubesc. Te rog să-i zici lui mama că iubesc. Atrage păț! Doamne, atrage păț! Nu mai pot. Eu am lag, frate, eu am lag. Păi da, și o să mă mor, ca să fac. O, dar nu e corect. Da, de ce? Să scrieți în comentarii, vă rugăm noi să lăsați și voi câte un comentariu după ce vă uitați la clipuri. Să scrieți în comentarii că David e W, Cristi e S. Să scrieți așa. Bine. Eu am fost Cristian și papa.